Salut, sunt Răzvan și mă ocup de partea tehnică la Klein. Asta înseamnă tot ce presupune partea de development și lucrez aici din 2010-2009. Am cunoscut Valentin în perioada asta și am să colaborăm pe diferite proiecte și am ajuns la o colaborare de lungă durată. Îmi place să citesc foarte mult sci-fi, inevitabil îmi plac și filmele sci-fi, să cincin pe partea asta și uneori le îmbin. Mă bucur de cărți din zona sci-fi care sunt traduse în zona cinematografică. Cum ai ajuns tu la Klein? Am ajuns să colaborez la început cu Vali undeva prin 2000, sfârșitul 2009, începutul 2010, care a fost punctual pe câteva proiecte de advertising, care ulterior după aceea s-au transformat în proiecte pe termen lung, pe zona tehnică, în care am dezvoltat proiecte și ne-am focusat pe partea de a produce proiecte care au un impact pentru clienții pe care le-am dezvoltat. Cine este colegul tău preferat? Colegul care respectă procedurile. Care este schimbarea care te-a surprins cel mai mult în domeniul IT? Reacția întârziată a marilor jucători din piață, odată cu apariția ChatGPT-ului și cât de greu au reușit să se mobilizeze pentru a putea să reacționeze și ei cu propriile lor soluții, având în vedere că foarte mulți jucători, Google de exemplu și Meta, aveau o soluție la care lucrau de 10 ani chiar. Se pune un accent foarte mult pe zona de inovare și modul în care este forțată industria să caute metode cât mai optime pentru persoane care nu neapărat sunt familiarizate cu zona de unelte și tech ca și forme de a crea conținut și ulterior de a putea să genereze mesaje către consumatori. Și un aspect important e că la sfârșitul zilei, în zona de IT, tot timpul vei găsi o soluție.